În Portugalia, 8 persoane au fost rănite după ce au fost prinse sub automobilele răsturnate de rafalele de vânt. Começou a chover muito forte, muito vento, o chão começou a tremer muito, ainda assegurei a janela, mas de repente isso começou a salar tudo as minhas mãos, e assim entrou, eu agachei-me, e isso correu pelas portas todas, destruiu tudo aqui por dentro, está tudo destruído. Televiziunile portugheze au difuzat imagini care surprind o coloană de aer sub formă de pâlnie ce se apropie de țărm dinspre Oceanul Atlantic. Tornadele sunt un fenomen rar în Europa, dar apar ocazional în nord-vestul și sudul continentului. Orașul australian Brisbane a fost măturat de ploi abundente și vânt puternic. Potrivit presei locale, peste 4.000 de fulgere au fost înregistrate în timpul furtunii. Oh, it was scary. I never experienced anything like this. În urma furtunii, 10 de case au fost avariate, mai mulți copaci au fost doborâți la pământ, iar câteva linii de tensiune au fost rupte. Cel mai înalt hotel din lume, Marriott Marquis, s-a deschis în Dubai. Clădirea are o înălțime de 355 de metri, cu doar 26 de metri mai puțin decât celebrul zgârie nori Empire State Building din New York. Hotelul este conceput din 2 turnuri. Primul a fost inaugurat deja și are în jur de 800 de camere, câteva restaurante și saloane. Cel de-al doilea turn va fi deschis în luna februarie a anului viitor și va avea un număr dublu al camerelor de cazare, peste 1600. În ultimii ani, Dubai a lansat mai multe proiecte de anvergură, printre care cel mai înalt tur din lume, Burj Khalifa, de 828 de metri. În câteva clipe urmează știrile din sport cu Stella Danilă. Bună seara, Stella! Ce informații ne aduci la această oră? Bună seara! Iată care sunt cele mai importante subiecte ale zilei. Criza la Zimbru, galben-verzii au pierdut acasă cu 0-1 în fața formației Istria Râbnița și au rămas pe locul 7 în divizia națională. Incidente grave în derbiul etapei din campionatul Rusiei. Meciul dintre echipele Dinamo Moscova și Zenit Sankt Petersburg a fost întrerupt în prima repriză după ce portarul formației lui Dan Petrescu și Emil Caras a fost lovit în cap de o petardă. Numărul 1 mondial Novak Djokovic se relaxează la Rio de Janeiro. Tenismenul sârb a participat la inaugurarea unui teren de tenis alături de idolul local, Gustavo Kuerten, fostul numărul 1 mondial. Cu mai multe detalii revin la știrile din sport după o scurtă pauză. Rămâneți pe Publica.